femeia care i-a sedus pe cei doi cei mai puternici bărbați din Roma și aproape a cucerit lumea. Știai că Cleopatra nu era doar frumoasă. Ea vorbea 9 limbi, era matematiciană, filozofă și cea mai bogată femeie din lumea antică. Dar ceea ce cărțile de istorie nu ți-au spus niciodată: de ce Cezar, omul care a cucerit întreaga Galie, a plâns când și-a ținut fiul în brațe pentru prima dată? Cum Marco Antoniu și-a părăsit soția romană și 3 legiuni întregi pentru o singură noapte cu regina Egiptului? Care a fost adevărata cauza morții Cleopatrei? Nu a fost mușcătura de șarpe. De ce Octavian s-a temut să o arate pe Cleopatra vie în Roma? Aceasta este cea mai periculoasă poveste de dragoste din istoria omenirii, o pasiune care a distrus 2 imperii și a creat o legendă eternă. Pregătește-te să descoperi cele mai intime secrete ale conducătorilor care au schimbat lumea. În Cleopatra și iubitorii ei, o epopee a puterii și pasiunii tăcășăcăl, trezirea șarpelui. În anul al 49-lea înainte de nașterea Domnului nostru Iisus Hristos, când soarele ardea cu furia zeilor peste nisipurile aurii ale Egiptului, o tânără regină își îndreptă privirea către palatul strămoșesc din Alexandria. Cleopatra a 7-a Filopator, ultimul suvenir al unei dinastii ptolemaice ce se întindea ca un șarpe de aur prin veacurile istoriei, călca pe marmura rece a palatelor sale cu pași care răsunau ca bătăile unui tambur de război. La 21 de ani, frumusețea sa nu era cea obișnuită a femeilor din epoca sa. Nu avea trăsăturile perfecte ale statuilor grecești, ci ceva mai profund și mai periculos. O inteligență care strălucea prin ochii săi de culoarea ambrei întunecate. O voce care putea descânta șarpii și stârni furtunile în inimile bărbaților. Și o prezență care transforma orice cameră într-un templu dedicat propriei sale persoane. Mantia sa de in purpuriu, țesută cu fir de aur în atelierele cele mai rafinate din Memphis, se lăsă în jurul ei ca un râu de lumină divină. Pe cap purta diademul faraonilor, o coroană de aur masiv încrustată cu rubine, care părea că arde cu focul însuși al zeului Ra. Brățările sale, groase ca niște șerpi de metal prețios, clipeau la fiecare mișcare a brațelor sale albe ca laptele de gazele sacre. Egiptul este mama lumii, își spunea ea în gând, privind de la înălțimea terasei sale marmorale către portul Alexandria, unde corăbile din toate colțurile lumii cunoscute aduceau bogății și știri. Și eu sunt inima Egiptului. Fratele său mai mic, Ptolemeu al 13-lea, se plimba prin sălile palatului ca o umbră plină de resentimente. Era cu 3 ani mai tânăr decât ea, dar tradițiile ptolemaice îl îndreptățeau să pretindă la tron prin simpla sa calitate de bărbat. Ochii săi, același ambar întuneric moștenit din dinastia lor, ardeau cu o ură care se hrănea din propria sa neputință. "Sora mea dragă," îi spunea el într-o seară, când luna plină se oglindea în apele Nilului ca un disc de argint topit, "crezi că poporul va accepta pentru totdeauna să fie condus de o femeie?" Cleopatra se întoarse către el cu grația unei feline. Purta o tunică de mătase albă care îi lăsa umerii goi, iar părul său negru ca noaptea era împletit cu mărgăritare și benzi de aur. "Fratele meu scump," răspunse ea cu o voce care părea mângâierea unei brize de seară, "poporul nu urmează sexul unui conducător, ci puterea sa. Și puterea nu se măsoară cu ceea ce ai între picioare, ci cu ceea ce ai între urechi și în inimă." Dar Ptolemeu nu era mulțumit cu asemenea răspunsuri. În jurul său se adunaseră curtienii care vedeau în el o cale către influență și bogăție. Eunucul Poteinos, cu fața sa palidă și ochii calculatori, îi șoptea o travă la ureche zi și noapte. "Majestate," îi spunea Poteinos cu vocea sa plină de falsă devotament, "regii Egiptului au fost mereu bărbați puternici. Alexandru cel Mare, strămoșul nostru Ptolemeu primul, toți au purtat coroana cu mâna de fier.
O femeie, oricât de înțeleaptă ar fi, nu poate să conducă armatele în bătălie sau să impună respectul în fața romanilor. Aceste cuvinte căzuseră pe terenul fertil al ambiției lui Ptolemeu și în curând fratele și sora au devenit dușmani de moarte. Palatul din Alexandria, odată plin de râsete și festivități, se transformase într-o curte a intrigilor unde fiecare privire putea ascunde un pumnal, iar fiecare zâmbet putea fi preludiul unei lovituri fatale. Cleopatra simțea cum puterea îi alunecă din mâini ca nisipul din deșert. Garda ei pretoriană, cumpărată cu aurele lui Ptolemeu, nu mai răspundea la ordinele sale. Consilierii mai vechi, acei bătrâni care o urmăriseră crescând din copilărie, încetaseră să mai vină la audiențele matinale. Chiar și servitoarele sale, acele fete tinere care o îmbrăcau și o pieptănau în fiecare dimineață, păreau să se uite la ea cu o oarecare teamă, ca și cum ar fi privit un mort care încă nu știa că și-a dat duhul. Într-o noapte de toamnă, când vântul deșertului aducea în Alexandria mirosul trandafirilor care înfloreau în grădinile din Memphis, Cleopatra fu trezită de mâna loială a lui Apolodorus, sclavul său cel mai de încredere. Era un tânăr sicilian, cu părul castaniu și ochii verzi ca marea în furtună, care îi slujise tatălui și care o iubea cu devotamentul unui câine fidel. "Stăpâna mea," îi șopti el cu respirația tăiată de grabă, "soldații vin să te aresteze." Poteinos a convins garda să te înlăture și să-l proclame pe Ptolemeu singurul rege al Egiptului. Cleopatra se ridică din patul său de lemn de santal, acoperit cu pătură de mătase persană. Prin fereastra largă se vedea grădina palatului, cu aleile ei de marmură albă și fântânile care cântau în tăcerea nopții. Tot ce construiseră strămoșii săi în 300 de ani putea fi pierdut într-o singură noapte. "Cât timp avem?" întrebă ea, îmbrăcându-se rapid într-o mantie neagră, care o transforma dintr-o zeiță în umbra unei femei obișnuite. "Poate o jumătate de ceas, majestatea sa. Am văzut armele strălucind în lumina torțelor. Vin pe coridoarele de est." Cleopatra își aruncă o privire lungă în oglinda de bronz șlefuit, care îi reflecta imaginea de 21 de ani. Era încă tânără, încă frumoasă, încă plină de puterea care îi ferbea în vene ca vinul cel mai tare. Nu putea să se predea acum. Nu putea să lase ca dinastia ptolemaică să se sfârșească cu ea înjunghiată în propria cameră ca un miel de jertfă. "Apolodorus," îi spuse ea cu vocea fermă a unei regine care nu se predă niciodată, "să pregătești barca cea mică. Mergem în deșert." Fuga lor prin Alexandria a fost ca o urmărire din poveștile pe care le spuneau bătrânele în piețele din Memphis. Apolodorus o conducea prin grădinile întunecate ale palatului, pe aleile înguste dintre templu și bibliotecă, evitând gărzile care patrulau cu torțele ridicate și spațiile lungi ale coridoarelor principale. Cleopatra îl urma în tăcere, cu inima bătând ca tobele din templele lui Isis, dar cu mintea clară și hotărârea de fier care caracteriza întotdeauna dinastia ptolemaică. Ajunseră la Nil când luna era în cădere și stelele începuseră să pălească pe cerul de est. Barca era mică, cu pânzele închise la culoarea și 2 rame de lemn de cedru. Apolodorus vâsli în tăcere, iar Cleopatra stătea în partea din spate, privind cum Alexandria se îndepărtează de ea ca un vis frumos care se spulberă la trezire. "Unde mergem, stăpâna mea?" întrebă Apolodorus când au depășit ultimele case din periferia orașului. "În Siria," răspunse Cleopatra fără să se întoarcă, "la Ascalon. Acolo vom găsi soldați care să ne urmeze și aur care să îi plătească." Călătoria prin deșert a durat 3 săptămâni. Cleopatra, obișnuită cu luxul palatului, dormea pe nisip și mânca pâine uscată și smochine uscate, dar nici măcar odată nu s-a plâns. În fiecare seară, când făceau focul pentru a se încălzi în frigul nopții deșertului, îi spunea lui Apolodorus planurile sale pentru întoarcerea la putere. "Egiptul nu poate fi condus de un copil slab ca Ptolemeu,"
spunea ea, privind flăcările care dansau în vântul nocturn. El nu înțelege puterea adevărată. Crede că tronul îl face rege, dar e invers. Regele face tronul. La Ascalon, Cleopatra găsi ce căuta. Soldații sirieni, mercenari obișnuiți să lupte pentru cel care plătea cel mai bine, se alăturară cauzei sale când văzură aurele pe care le purta în sacii ascunși pe cămilele din caravană. În câteva luni, ea avea o mică armată de 3000 de bărbați înarmați cu săbii damaschineze și lanțe de fier. Dar când se întoarse în granițele Egiptului, în anul al 40 și 8-lea înainte de nașterea lui Hristos, Cleopatra dădu peste o situație pe care nu o anticipase. Ptolemeu și consilierii săi nu o așteptau singură, ci ceruseră ajutorul Romei. Și Roma trimisese pe cel mai puternic om din lume. Gaius Iulius Caesar, în vârstă de 52 de ani, sosise în Alexandria cu 2 legiuni și pretextul că venise să mediază conflictul dintre frații ptolemaici. În realitate venise să transforme Egiptul într-o provincie romană, cu sau fără acordul celor implicați. Cleopatra îl văzu pe Cezar pentru prima dată într-o dimineață de iarnă, când l-au adus înaintea ei prizonier. Soldații săi îl capturaseră pe Faros, insula mică de lângă Alexandria unde se ridica Marele Far, după ce el îndrăznise să vină la negocieri cu doar câțiva însoțitori. Caesar era un bărbat înalt, cu părul deja rarecat, dar cu o prezență care umplea orice cameră în care intra. Ochii săi albaștri ca cerul de iarnă în Italia o măsurară pe Cleopatra ca pe un general care studiază terenul înainte de bătălie. Purta togă albă de senator roman, dar mâinile sale erau mâinile unui războinic, pline de cicatrici și întărite de ani de campanie în Galia. Deci tu ești cea care își numește regina Egiptului, îi spuse el în grecește perfectă, vocea sa sendo ca bronzul topit. Eu sunt Cleopatra a 7-a Filopator, urmașa lui Alexandru cel Mare și a lui Ptolemeu I, regina legitimă a celor 2 țări, răspunse ea cu mândria unei linii dinastice de 300 de ani. Și tu ești cine exactamente? Cezar zâmbi cu colțul gurii. Sunt omul care a cucerit Galia, care a trecut Rubiconul, care a învins pe Pompei la Farsalus. Sunt omul în fața căruia se înclină senatul Romei și tremură regii barbarilor din Germania. Și totuși, replică Cleopatra cu o dulceață otrăvită, stai în lanțurile mele, în palatul meu din țara mea. Această schimbare de replici a fost începutul unei fascinații mutuale care avea să schimbe cursul istoriei. Cezar, obișnuit cu femeile romane supuse și taxiture, se trezi în fața unei regine care îi vorbea de la egal la egal, care îi ținea privirea fără să clipească, care răspundea la ironia sa cu o ironie și mai tăioasă. Cleopatra, la rândul ei, recunoscu în Cezar ceva ce nu întâlnise niciodată la bărbațile egipteni sau greci din anturajul său. O inteligență care egala cu a sa proprie, o ambiție care îi depășea chiar și pe a sa și o putere adevărată, nu doar moștenită, ci cucerită cu sabia și cu mintea. Acea seară, când l-au dus pe Cezar în apartamentele de oaspeți, Cleopatra îi trimise cea mai frumoasă dintre sclavele sale cu o cană de vin și o invitație la cină. Cezar acceptă, dar nu înainte de a-i trimite înapoi pe propriul său mesager, pe Apolodorus deghizat în roman. Spune-i stăpânei tale, îi transmise Cezar, că vin la cina sa nu ca prizonier, ci ca un oaspete egal cu gazda, și să îi spui că nu beau decât vinul pe care îl gustă și ea prima. Cina a fost servită în sala cea mare a palatului, unde columele de marmură rosă se pierdeau în umbrele aurii ale lămpilor cu ulei parfumat. Cleopatra își schimbase ținuta de războinic cu una de seducătoare. Purta un chiton de mătase verde ca apele Nilului, care îi lăsa brațele și umerii goi și și-a împletit părul cu fire de aur și perle aduse din Oceanul Indian. Caesar veni în toaga sa de senator, dar fără armele și fără însoțitorii. Se așezară la aceeași masă de lemn prețios, mâncând din aceleași platouri de argint și bând din aceleași cupe de aur.
Spune-mi, Cezar din Roma, începu Cleopatra servind cu propriile mâini vinul în cupele lor. Ce te aduce într-adevăr în țara faraonilor? Nu să rezolvi o dispută între frați, cu siguranță. Cezar gustă vinul și o privi în ochi. Te aduce pe tine, Cleopatra, din Egipt. Am auzit în toată lumea de frumusețea și înțelepciunea reginei de pe Nil. Am venit să văd dacă zvonurile spun adevărul. Și ce ai descoperit? Întrebă ea cu o picătură de zâmbet la colțul buzelor pline. Am descoperit că zvonurile sunt prea sărace cu cuvintele. Frumusețea ta nu este doar în figura sau în corpul tău, ci în felul în care îți folosești mintea ca pe o armă, în felul în care vorbești ca și cum ai fi egal zeilor. Cleopatra se aplecă mai aproape de el peste masa. Și tu, Cezar, ești ceea ce spun oamenii despre tine, conchis de țări și învingător de regi. Sunt ceea ce m-am făcut singur, răspunse el fără falsă modestie. Am început ca un patrician obișnuit din Roma. Am ajuns să fac legile pe care le urmează imperiul. Am învățat că puterea nu ți se dă, ci și-o iei. Iar acum vrei să-ți iei și Egiptul? Cezar se uită lung la ea. Egiptul este prea frumos ca să fie luat cu forța. E un loc care cere să fie sedus. De la acea conversație, relația dintre cei doi se schimbă radical. A doua zi, Cezar ordonă soldaților săi să-l elibereze și îi propune lui Cleopatra o alianță. El îi va da sprijinul militar pentru a-și învinge fratele, iar ea îi va oferi bogățiile Egiptului pentru campaniile sale viitoare. Dar alianța lor deveni rapid mai mult decât politică. Caesar, bărbat de 52 de ani cu o experiență vastă a lumii, se trezi fermecat de combinația de tinerețe și înțelepciune a Cleopatrei. Ea era o femeie care putea să vorbească despre filozofia greacă și despre problemele administrării unui regat cu aceeași ușurință cu care putea să flirteze sau să seducă. Cleopatra, la rândul ei, descoperise în Cezar modelul de bărbat pe care îl căutase întotdeauna fără să știe. Nu era doar puternic fizic, ca soldații din garda ei. Nu era doar inteligent, ca învățații din biblioteca din Alexandria. Era o combinație perfectă de minte și putere, de cultură și forță brută, de rafinament și instinct de pradă. Prima lor noapte de amor a fost în timpul asediului Alexandriei, când fratele Cleopatrei și eunucul Poteinos încercaseră să-i distrugă pe amândoi dintr-o lovitură. Palatul era înconjurat de soldații egipteni rebeli, iar de la mare venea flota de război a lui Ptolemeu al XIII-lea. Cleopatra și Cezar se găsiră în aceeași cameră din turnul de nord al palatului, pregătindu-se să lupte până la moarte sau să moară împreună. Ea purta o armură de piele acoperită cu bucăți de bronz, iar el și-a îmbrăcat lorica de campanie cu insemnele de general roman. Dacă murim astăzi, îi spuse Cleopatra, verificându-și gladiul cu mâna îmbătată în sudoarea fricii, o să murim ca niște războinici. Dacă murim astăzi, răspunse Cezar, apropiindu-se de ea până când au fost atât de aproape încât simțea căldura corpului ei prin armură, o să murim ca niște nebuni care au găsit în război cea mai mare dragoste din viața lor. Se sărutară peste armurile lor de luptă, cu mirosul de bronz și de piele în nări și cu zgomotul bătăliei care se apropia de zidurile palatului. Sărutul lor a fost ca o explozie de fulger într-o noapte de furtună, ca întâlnirea a două fluvii puternice care se unesc într-unul singur și mai puternic. Când se despărțiră, ochii lor ardeau cu focul pe care nu îl simțiseră niciodată înainte. Cleopatra, îi spuse Cezar cu vocea răgușită de emoție, dacă supraviețuim acestei nopți, vreau să-mi dai un fiu. Cezar, răspunse ea cu un zâmbet care era în același timp promisiune și amenințare, dacă supraviețuim acestei nopți, îți voi da un fiu care va cuceri lumea. Lupta pentru palat dură 3 zile și 3 nopți.
Chezar, cu tactician genial cum era, organiza apărarea folosind toate resursele pe care le aveau. Soldații romani, disciplinați și experimentați, se luptară umăr la umăr cu garda personală a Cleopatrei și cu sclavii eliberați care îi erau fideli. Momentul decisiv veni când Caesar reuși să incendieze navele egiptene din port folosind focul grec pe care îl găsiseră în depozitele arsenalului din palat. Văzând flota în flăcări, soldații lui Ptolemeu și-au pierdut moralul și au început să se retragă în dezordine. Ptolemeu al XIII-lea încercă să fugă pe Nil cu o barcă mică, dar ea se răsturns și el se înnexă în apele râului care fusese al strămoșilor săi. Trupul său nu fu găsit niciodată, dar coroana pe care o purta ajunse la mal 2 zile mai târziu, găsită de pescarii care o aduseră înapoi la palat. Cleopatra îi luă coroana din mâinile tremurătoare ale pescarului și o privi lung în lumina soarelui de după amiază. Era o coroană simplă, din aur negru încrustat cu turcoaz, făcută în vremea primului Ptolemeu cu 300 de ani în urmă. "Fratele meu," spuse ea cu vocea plină de o tristețe sinceră, "ai vrut să fii rege, dar nu ai înțeles că a fi rege înseamnă să știi să mori pentru tron, nu să mori încercând să fugi de el." Apoi își pune coroana pe cap și se întoarse către Cezar. "Acum sunt singura regină a Egiptului," îi spuse ea. "Ce vrei să faci cu această cunoștință?" Cezar o luă în brațe în fața tuturor soldaților, romanilor și egipteni și o sărută cu pasiune. "Vreau să fac din tine împărătesa celei mai mari iubiri din istoria lumii," răspunse el. Din acea zi, viața lor fu o combinație extraordinară de dragoste și politică. Ziua conduceau împreună Egiptul, reorganizând armata, reformând sistemul de taxe, negociind cu ambasadorii diferitelor state vasale. Cezar îi învăță pe Cleopatra secretele administrației romane, iar ea îl iniție în tainele diplomației orientale. Seara se iubeau cu o pasiune care părea să ardă mai tare cu fiecare noapte care trecea. Cezar, expert în trupurile femeilor romane reci și calculatoare, descoperi în Cleopatra o amantă care se dăruia cu toată ființa sa, dar care cerea, în schimb, aceeași dăruire totală. Ei nu-și făceau doar dragoste cu trupurile, ci cu mințile, cu ambițiile, cu visurile lor de măreție. Vorbeau în timpul iubirii despre planurile lor de a uni Roma cu Egiptul într-un singur imperiu, care să se întindă de la Britania până în India. Planificau campanii militare, în timp ce corpurile lor se contopreau în ritmul vechi al pasiunii. "Tu să fii Cezar din Roma," îi spunea Cleopatra în nopțile când luna plină îi făcea corpurile să pară sculptate din marmure albă, "iar eu să fiu Cleopatra din Egipt. Împreună să fim stăpânii lumii cunoscute." "Și fiul nostru," răspundem Cezar, mângâindu-i burta care începuse să se rotunjească cu sarcina, "să fie primul împărat al unei lumi unite." Sarcina Cleopatrei fu una binecuvântată de zei. Ea nu se îmbolnăvi niciodată, nu ebea mețeli sau slăbiciuni și continuse să își conducă regatul cu aceeași energie ca înainte. Cezar rămase în Egipt până când copilul se născu, în luna lui Quinctilis din anul al 40 și 7 înainte de nașterea lui Hristos. Cezarion, cum îl numirăs, veni pe lume într-o dimineață când soarele avea culoarea aurului topit și Nilul curgea liniștit către mare. Era un copil frumos, cu ochii verzi ai tatălui și părul negru al mamei, și când plânse pentru prima dată, plânsul său se auzi în tot palatul ca un strigă de triumf. Cezar îl luă în brațe cu mâinile care tremurau de emoție. "Fiul meu," îi spuse el copilului care îi privea cu ochii mari și curioși, "o să îți las cea mai mare moștenire din lume." Dar moștenirea lui Cezar era amenințată la Roma. Senatorii, geloși pe puterea sa, conspirato să-l asasineze. Brutus, Cassius și alții plănuiau să-l omoare înainte ca el să se întoarcă și să se proclame dictator pe viață. Cezar primi veștile despre conspirație prin curierie numite lui Cleopatrex. Ea îl rugă să nu se întoarcă la Roma, să rămână în Egipt unde era în siguranță, să își conducă imperiul de pe malurile Nilului.
Nu pot, îi răspunse Cezar într-o după-amiază, când stăteau amândoi pe terasa palatului privind către mare. Roma este inima imperiului. Fără Roma, tot ce am construit va cădea în bucăți. Atunci să mă iei cu tine, îi spuse Cleopatra cu rugăminte în voce. Să merg cu tine la Roma. O regină egipteană pe Capitoliu va fi un semn al puterii tale. Cezar scutură din cap. Roma nu este pregătită încă să accepte o regină străină. Senatorii te-ar folosi pe tine ca pretext pentru a stârni poporul împotriva mea. Atunci rămâi aici, uitate la fiul nostru, uitate la regatul pe care l-am construit împreună. Nu sunt acestea mai importante decât o Roma care te urăște. Cezar o luă în brațe și o sărută cu desperarea unui om care știe că întâlnirea aceasta ar putea fi ultima lor. Cleopatra, dragostea mea, puterea mea, viața mea, trebuie să înțelegi ceva. Un om ca mine nu poate să fugă de destinul său. M-am născut să conduc Roma și dacă trebuie să mor pentru Roma, atunci o să mor. Ei petrecură ultima lor noapte împreună în grădina palatului, pe un pat de perne orientale așrate direct pe iarba proaspătă. Deasupra lor, stejii umbriau lumina stelelor, iar aerul era parfumat cu mirosul trandafirilor și al iasomiei. Își făcură dragoste cu desperarea și cu pasiunea celor care știu că se despart pentru totdeauna. Corpurile lor se căutară și se găsiră cu o intensitate care părea să ardă totul în jurul lor. Cleopatra plânse în timp ce se iubeau, iar lacrimile ei căzuseră ca perle pe pieptul lui Cezar. Dacă mori, îi spuse ea cu vocea întreruptă de plâns, o să mor și eu, nu pot să trăiesc într-o lume fără tine. Nu, răspunse Cezar, ridicându-se pe cotul și privind-o în ochi, dacă mor, tu trebuie să trăiești, trebuie să crești fiul nostru să fie rege. Trebuie să păstrezi vie amintirea a ceea ce am fost împreună. A doua zi, Cezar plecă din Alexandria cu corăbiile sale de război. Cleopatra ieși pe terasa palatului ca să-l vezi ultima dată. El stătea în partea din față a corabiei căpetan, în armura sa de general, cu mantia purpurie fluturând în vântul mării. Când corabia se îndepărtă de țărm, el îi făcu semn cu mâna, iar ea îi răspunse cu același gest. Nu se mai văzură niciodată. 2 luni mai târziu, în idele lui Martius din anul al 40 și 4-lea înainte de nașterea lui Hristos, un curier epuizat sosi în Alexandria cu vestea care avea să schimbe pentru totdeauna viața Cleopatrei. Cezar murisee, asasinitat de senatorii romani chiar în curia senatului, înjunghiat de 23 de pumnalee. Cleopatra primi veste în timpul unei ședințe a Consiliului Regal. Când curierul îi șopti nouția la ureche, ea nu clipi, nu se schimbă la față, nu scoase niciun sunet. Se ridică liniștit din tronul său de aur și ieși din sală fără să spună un cuvânt. În camera sa însă se prăbuși pe podea ca un copac retezat. Plânse cu acea durere care pare să îți ropa inima din piept, care îți taie respirația și te face să îți dorești să mori. Apolodorus o găsește în genunchi pedale, strângând în mână chitonul pe care Cezar îl purtase în ultima lor noapte împreună. S-a terminat, îi spuse ea lui Apolodorus printre suspine. Cea mai mare iubire din lume s-a terminat. Dar Cleopatra nu putea să se lase să moară de durere. Avea un fiu de 2 ani care avea nevoie de ea, avea un regat care depindea de puterea sa și avea o lume care trebuia să știe că dragostea ei pentru Cezar nu va fi uitată niciodată. În lunile care urmară, ea se transformă din amanta care plângea după iubitul mort, în regina care onorează memoria celui mai mare bărbat din lume. Construi în Alexandria un mausoleu dedicat lui Cezar, făcut din marmura albă adusă din Grecia și decorat cu mosaicuri care înfățișau victoriile sale din Galia și din războaiele civile. Dar mai important, începu să le duce pe Cezarion să înțeleagă cine fusese tatăl său și ce moștenire îi lăsase. În fiecare seară, când copilul se pregătea de somn în camera sa împodobită cu fresce care reprezentau zeii Egiptului, Cleopatra îi povestea despre Caesar
nu ca despre un cuceritor roman, ci ca despre tatăl care îl iubise înainte ca el să vină pe lume. Tatăl tău, îi spunea ea, mângâindu-i părul negru ca al ei, era cel mai mare bărbat care a trăit vreodată. Când vorbea, senatul Romei tăcea să-l asculte. Când se mișca, armatele se puneau în mișcare. Când râdea, întreaga lume părea mai luminoasă. Copilul o asculta cu ochii mari, neînțelegând încă pe deplin măreția de care îi vorbea mama sa, dar simțind în vocea ei ceva sacru, ceva care îl făcea să se simtă mai special decât ceilalți copii din palat. Soarele și șoimul. În anul al 42-lea înainte de nașterea Domnului nostru, când Chezarion avea 5 ani și învățase să vorbească în grecește, latină și egipteană veche, vestea unui nou război civil roman ajunse în Alexandria. Marcus Antonius, legatul lui Cezar și prietenul său cel mai aproape, lupta împotriva conspiratorilor care îl uciseseră pe marele dictator. Cleopatra, acum în vârstă de 29 de ani, aflase să combine doliul cu pragmatismul. Știa că Egiptul avea nevoie de un protector roman puternic, iar dintre toți pretendenții la moștenirea lui Cezar, Antonius părea cel mai capabil să îi învingă pe asasini. Când Antonius o chema să vină la Tarsus pentru a da socoteală de sprijinul pe care Egiptul îl dăduse conspiratorilor în războiul civil, Cleopatra înțelese că aceasta era șansa ei să își asigure din nou independența regatului. Dar de data aceasta nu avea să vină ca o refugiată care cerșea protecție, ci ca o regină care alege să își ofere alianța. Pregătirile pentru călătoria la Tarsus durară 2 luni. Cleopatra voia ca întâlnirea cu Antonius să fie un spectacol care să demonstreze puterea și bogăția Egiptului. Comandă să fie construită o corabie care să depășească în splendoare tot ce văzuse vreodată lumea mediterană. Corabia era o galeră de 20 de rânduri de rame cu pupa de aur masiv și vele de mătase purpurie țesute cu fire de aur. Catargul principal era din cedru libanez, iar funiile erau făcute din mătase orientală vopsită în toate culorile curcubeului. Pe puntea din lemn de șantal erau instalate corturi de mătase de diferite culori, iar în mijlocul lor se ridica un pavilion regal pentru Cleopatra. Dar cel mai spectaculos aspect al corăbiei erau echipajul și însoțitorii. Vâslașii erau aleși dintre cei mai frumoși tineri din întreaga delta a Nilului, îmbrăcați în tunici scurte de in alb și încoronați cu coroane de lotuș de aur. Marinarii spurau veste de piele decorată cu plăci de bronz strălucitor. Garda personală a reginei era îmbrăcată în armuri complete, lucrate cu atâta măiestrie încât păreau făcute din aur lichid. Cleopatra însăși se îmbrăcase ca zeița Afrodita. Purta un chiton de mătase transparentă în nuanțe de roz și auriu, care îi lăsa trupul să se întrevadă ca prin ceața dimineții. Părul îi era împletit cu șiruri de diamante și perle, iar pe frunte purta o diademă în formă de coroană solară din aur și rubine. Brățările și inelele îi acopereau brațele și mâinile ca niște râuri de lumină prețioasă. Călătoria pe mare dură 7 zile. În fiecare seară, când corabia ancora în diferite porturi de pe drumul către Cilicia, localnicii veneau să vadă spectacolul acestei flotile incredibile care purta regina Egiptului. Unii credeau că văd pe zeițele în persoană coborând din Olimp. Corabia intră în râul Cidnus într-o zi când soarele de august ardea cu puterea sa cea mai mare. Pe maluri se adunase o mulțime uriașă să vadă sosirea reginei egiptene. Marcus Antonius însuși venise din Tarsus cu întreaga sa suită pentru a fi martor la această întâlnire. Prima dată când îl văzus pe Antonius, Cleopatra înțelese imediat că avea în față un om complet diferit de Cezar. Dacă Cezar fusese rafinament și calcul îmbrăcate în putere militară, Antonius era forță brută și instinct îmbrăcate în carisma naturală. Marcus Antonius avea 42 de ani și arăta ca un zeu al războiului coborât din Olimp.
Era înalt, cu umerii lați și mușchii dezvoltați de 10 de campanii militare. Părul său castaniu comenzea să se încăruntească, dar ochii săi albaștri ardeau cu focul tinereții. Purta armura de general roman, dar pe deasupra avea o mântie de purpură regală care flutura în briza de la râu. Când vorbea, vocea lui răsuna ca tunetul. Când râdea, râsul său se auzea la 100 de pași. Când se mișca, fiecare gest al său părea o declarație de război sau o invitație la sărbătoare. Era tipul de bărbat care părea că poate să bea cât 10 oameni normali, să se bată cu un leu și să învingă, și să facă dragoste cu o femeie atât de intens încât ea să nu mai poată uita niciodată noaptea aceea. "Salve, regina Egiptului!" o salută el în latină, cu un zâmbet care îi transforma întreaga față. "Am venit să văd dacă ești atât de frumoasă pe cât spun poveștile din Orient." Cleopatra coborâ de pe corabii cu grația unei feline și cu demnitatea unei zeiță. "Salve, Marcus Antonius din Roma!" răspunse ea în aceeași limbă perfectă. "Am venit să văd dacă ești atât de puternic pe cât spun victoriile din Filipii." Întâlnirea lor oficială avea să aibă loc a doua zi în palatul guvernatorului roman din Tarsus, dar acea seară Cleopatra îl invită pe Antonius la cina pe corabia sa. Era un gest îndrăzneț. Regina oaspete îl invita pe generalul roman gazdă la masa sa, dar Cleopatra înțelegea instinctiv că Antonius era tipul de bărbat care respecta îndrăzneala. Cina fu servită pe punte, sub stelele care se reflectau în apele râului Cidnus. Masa era o lucrare de artă în sine, un platou uriaș de aur masiv care reprezenta harta lumii cunoscute, cu fiecare provincie și regat marcate cu pietre prețioase. Mâncarea era adusă din toate colțurile imperiului: pești de pe coastele Sicilex, carne de vânat din pădurile Germaniei, fructe exotice din India și condimente din Arabia. Antonius mâncă și beu cu apetitul unui războinic, dar ochii săi nu se despărțeau de Cleopatra. Ea se schimbase din nou din zeița de pe corabii în femeia seducătoare de la cină. Purta acum o tunică simplă din in alb care îi lăsa brațele și gâtul goi, iar părul îl avea împletit simplu cu o singură bandă de aur. "Spune-mi, Antonius," începuse ea în timp ce îi turna vin într-o cupă de argint, "cum ai fost prietenul lui Cezar? Ce fel de om era când nu era înconjurat de soldați și senatori?" Antonius beu o înghițitură mare din vin și se uită la ea cu ochii întristați. "Cezar era cel mai bun prieten pe care l-am avut vreodată," răspunse el cu vocea îngroșată de emoție. "M-a învățat tot ce știu despre război, despre politică, despre a fi un bărbat adevărat. Când l-au ucis, au ucis și o parte din mine." "Și totuși," continui Cleopatra cu gingășie, "ai reușit să-i răzbuni. Brutus și Cassius sunt morți, iar tu stăpânești jumătate din imperiu." "Răzbunarea nu îmi readuce prietenul," răspunse Antonius cu amărăciune. "Și puterea nu umple golul lăsat de un om pe care l-ai iubit ca pe un frate." Era prima dată când Cleopatra îl vedea pe Antonius vulnerabil, cu garda lăsată jos, și sentimentul pe care îl simți atunci fu ca o lovitură în stomac. Acest bărbat care părea de neoprit în război și în politică era de fapt un suflet rănit, care încă plângea după prietenul său mort. "Eu l-am iubit pe Cezar," îi mărturisi ea în șoaptă. "Nu ca pe un aliat politic, ci ca pe bărbatul care mi-a dat singurul copil pe care l-am avut vreodată. Știu ce înseamnă să trăiești cu un gol pe care nimic nu-l poate umple." Antonius se uită la ea cu surprindere. Știa desigur că Cleopatra fusese amanta lui Cezar, dar nu se aștepta la o mărturisire atât de deschisă și de dureroasă. "Atunci înțelegi," îi spuse el, și în vocea sa era o durere pe care o ascunsese în fața tuturor celorlalți oameni din viața sa. "Înțelegi cum este să-ți pună cineva o întrebare despre el și tu să simți că-ți smulg inima din piept?" Din acea conversație se născu între ei o intimitate care nu avea nimic de a face cu politica sau cu alianțele. Erau doi oameni care îl iubiseră pe același bărbat extraordinar
și care încă se luptau cu golul lăsat în urma morții lui. Cina continuă până târziu în noapte. Vorbeau despre Cezar, despre amintirile pe care le aveau cu el, despre cât de diferit ar fi fost cursul istoriei dacă el ar fi trăit. Vorbeau despre copilăria lor, despre visurile pe care le avuseseră înainte ca puterea să-i transforme în ceea ce erau acum. Vorbeau despre teamurile lor, despre singurătatea puterii absolute, despre cât de greu era să găsești oameni în care să ai încredere când toți cei din jurul tău au ceva de câștigat de la tine. Când luna ajunse în mijlocul cerului și servitorii începură să adună vasele de la cină, Antonius se ridică să plece, dar când ajunse la marginea corăbiei, se întoarse către Cleopatra. "Regina mea," îi spuse el cu o voce care tremura lejer de emoție, "m-ai făcut să mă simt din nou om în seara aceasta. De multă vreme mă simțeam doar o armă în mâna destinului. Și tu pe mine m-ai făcut să mă simt din nou femeie," răspunse ea, apropiindu-se de el. "De mult timp mă simțeam doar o coroană pe un tron gol." Se sărutară sub stelele de deasupra râului Cidnus și sărutul lor fu complet diferit de cel pe care Cleopatra îl împărțise cu Cezar. Dacă Cezar o sărutase cu calculul unui cuceritor care știe exact ce vrea, Antonius o sărută cu desperarea unui om care își caută salvarea într-o altă ființă umană. Cleopatra simți în sărutul lui Antonius o foame pe care nu o mai întâlnise niciodată. Nu doar foame de trup, ci foame de suflet, de înțelegere, de iubire fără calcul și fără gânduri la viitor. Era sărutul unui om care nu își făcea planuri, care trăia fiecare moment cu intensitatea unui războinic care știe că poate muri în următoarea bătălie. "Vino în camera mea," îi șopti ea la ureche. Nu ca regina către generalul roman, ci ca femeia către bărbatul care o înțelege. Noaptea pe care o petrecură împreună fu o revelație pentru amândoi. Antonius descoperi în Cleopatra nu doar pe femeia frumoasă și inteligentă despre care auzise, ci pe amanta perfectă pentru natura sa pasională și impulsivă. Ea nu era ca femeile romane, care se dăruiau cu calculul și cu rezervă. Se dăruia cu toată ființa, cu o pasiune care îi egala pe a lui. Cleopatra, la rândul ei, descoperise în Antonius ceea ce îi lipsise în relația cu Cezar, un bărbat care o iubea nu pentru inteligența și puterea ei, ci pentru femeia care se ascundea în spatele coroanei. Cezar o admirase ca pe o egală. Antonius o iubi ca pe o femeie. Corpurile lor se căutară și se găsiră cu o urgență care părea să ardă totul în jurul lor. Antonius o iubi cu forța sa de luptător, cu mâinile care o țineau ca și cum ar fi vrut să o topească în el însuși. Cleopatra îi se dărui cu abandon, cu gemete care răsunau în noapte ca rugăciuni către zeii iubirii. Când se iubeau pentru prima dată, amândoi plânsură. Antonius pentru că găsise în sfârșit pe cineva care îi înțelegea durerea după Cezar. Cleopatra pentru că găsise în sfârșit pe cineva care o iubea pe ea, nu doar pe regina din ea. Cleopatra, îi spuse Antonius când rămaseră îmbrățișați în liniștea care urmează după pasiune, "Nu știu ce mi-ai făcut, dar simt că m-ai schimbat pentru totdeauna." "Și tu pe mine," răspunse ea, urmărind cu degetul cicatricile pe care le avea pe piept de la nenumăratele bătălii. "Simt că am găsit în sfârșit pe cineva cu care pot să fiu eu însămi." Din acea noapte, relația lor deveni una dintre cele mai intense și mai complicate din istoria lumii antice. Pe de o parte era o alianță politică perfectă. Antonius avea nevoie de bogățiile Egiptului pentru a-și consolida puterea în imperiu, iar Cleopatra avea nevoie de protecția romanilor pentru a-și păstra tronul. Pe de altă parte, era o pasiune care îi consuma pe amândoi, ca un foc care ardea din ce în ce mai tare. În următoarele luni, Antonius îi face vizite regulate în Alexandria. De fiecare dată când venea, Cleopatra organiza spectacole și sărbători care depășeau în splendoare tot ce văzuse vreodată Orientul.
petreceri care durau zile întregi, vânătorii în delta Nilului, plimbări cu corăbiile regalchi pe fluviul sacru, reprezentații teatrale cu sute de actori, dar adevăratele lor momente de fericire aveau loc când rămâneau singuri, departe de cortegii și de spectacole. Antonius descoperi în Cleopatra o femeie care îi împărtășea gustul pentru plăcerile simple ale vieții. Îi plăcea să mănânce fructe cu mâinile, să se scalde în apele Nilului, să doarmă pe terasa palatului sub cerul înstelat. Cleopatra descoperi în Antonius un bărbat care îi aprecia nu doar frumusețea și inteligența, ci și simțul umorului și capacitatea de a se bucura de fiecare moment. El râdea cu glas tare la gluma ei, o complimenta pentru modul în care conducea o negociere diplomatică, o asculta cu atenție când îi povestea despre istoria Egiptului. În toamna anului al 40 și unulea înainte de nașterea lui Hristos, când frunzele palmierilor din grădinile palatului comenzaseră să-și schimbe culoarea, Cleopatra îi aduse lui Antonius o veste care avea să-i schimbe pentru totdeauna relația. "Sunt însărcinată," îi spuse ea într-o seară, când stăteau pe terasa privind spre Nil, "cu copilul tău." Antonius o luă în brațe și o învârti prin aer ca pe o copilă. "Un fiu!" exclamă el cu bucuria unui bărbat care își vede visurile împlinite. "Un fiu care să-mi urmeze numele." "Poate va fi o fiică," răspunse Cleopatra râzând. "O fiică care să aibă frumusețea mamei și forța tatălui." "Băiat sau fată, nu contează," răspunse Antonius sărutând-o. "Va fi copilul nostru. Va fi dovada că dragostea noastră a creat ceva frumos în această lume." Sarcina Cleopatrei fu aproape la fel de ușoară ca cea cu Cesarion. Ea continui să-și conducă regatul cu aceeași energie, să primească ambasadori, să participe la ceremoniile religioase, să se preocupe de problemele economice ale Egiptului. Antonius îi trimite mesageri regulate din campaniile sale din Asia Mică, iar ea îi răspundea cu scrisori pline de drag și de dorință. În luna lui Sextilis din același an, Cleopatra născut gemeni, un băiat și o fetă pe care îi numiră Alexandru Helios și Cleopatra Selene, după zeii soarelui și ai lunii. Erau copii frumoși, cu ochii albaștri ai tatălui și trăsăturile fine ale mamei. Când Antonius văzus gemenii pentru prima dată, plânse de emoție. "Helios și Selene," spuse el luându-i în brațe pe rând, "soarele și luna copiilor noștri vor străluci peste întreaga lume." Nașterea gemenilor îi unis pe Antonius și pe Cleopatra într-un mod nou și mai profund. Nu mai erau doar amantii sau aliații politici, erau părinții unor copii care reprezentau viitorul a două dintre cele mai mari puteri din lume. Antonius începu să petreacă din ce în ce mai mult timp în Alexandria, lăsând afacerile imperiului pe seama lieutenților săi. Această schimbare nu trecu neobservată la Roma. Octavian, fiul adoptiv al lui Cezar și rivalul principal al lui Antonius în lupta pentru controlul imperiului, începu să folosească relația cu Cleopatra ca armă de propagandă împotriva lui. Marxa Antonius și-a uitat datoria față de Roma, proclama Octavian în senat. S-a lăsat vrăjit de o regină barbară și petrece timpul în palate orientale în loc să apere granițele imperiului. Aceste atacuri îl făceau pe Antonius să fie din ce în ce mai defensiv și mai agresiv în legătură cu relația sa cu Cleopatra. În loc să încerce să contracarează propagandistul Octavian, el făcu exact ce îi convenea adversarului său. Își proclamă public dragostea pentru regina egipteană și începu să înfățișeze relația lor ca pe o alianță dinastică legitimă. În anul al 37-lea înainte de nașterea lui Hristos, Antonius și Cleopatra luară o decizie care avea să grăbească confruntarea finală cu Octavian. Se căsătoriră într-o ceremonie grandioasă în Alexandria, o nuntă care combina tradițiile romane cu ritualurile egiptene. Ceremonia a avut loc în templul lui Serapis, zeitatea care reprezenta uniunea dintre religia egipteană și cea greacă.
Cleopatra purta o rochie de mătase albă brodate cu fire de aur în forma hieroglifelor sacre, iar pe cap avea coroana de aur și turcoaz a faraonilor. Antonius se îmbrăcase în toga albă de cenzor roman, dar purta și brățări egiptene și un colier de aur cu amulete în forma scarabeilor sacri. Căsătoria lor nu era doar un act de dragoste, ci o declarație politică. Prin această căsătorie, Antonius se proclama rege al Egiptului alături de Cleopatra, iar ea devenea oficialii partenera sa în controlul asupra provinciilor orientale ale Imperiului. Astăzi, proclamă Antonius în fața mulțimii adunate în piața din fața templului, nu se unesc doar un bărbat și o femeie în dragoste. Astăzi se unesc răsăritul și apusul într-o alianță care va aduce pace și prosperitate tuturor popoarelor din Imperiu. Cleopatra, strălucind în rochia sa albă ca o zeiță coborâtă din cer, își întinse mâna către oamenii care o aclamau. Astăzi, răspunse ea cu vocea sa puternică și clare, începe o nouă eră a lumii, o eră în care dragostea va fi mai puternică decât ura, în care înțelepciunea va fi mai puternică decât forța brută. Nunta lor fu urmată de săptămâni de sărbători. Alexandria deveni centrul unei petreceri gigantice, la care participară ambasadori din toată lumea mediterană. Se organizară curse de căruțe în hipodrom, spectacole gladiatorești în amfiteatru, reprezentații teatrale cu sute de actori și banchete care durau de la apus la răsărit. Dar cel mai spectacular moment al sărbătorilor fu ceremonia numită Donațiile din Alexandria. Într-o procesiune grandioasă prin străzile orașului, Antonius și Cleopatra își împărțiră între copiii lor teritoriile orientale ale Imperiului. Chezarion, acum în vârstă de 13 ani, fu proclamat rege al Egiptului și Ciprului, moștenitorul legitim al lui Chezar. Alexandru Helios primi regatul Armeniei și al Mediei, plus toate teritoriile pe care Antonius le va cuceri în viitor în Asia. Cleopatra Selene deveni regină a Cirenaciei și Libiei. Ptolemeu Filadelfus, al treilea fiu al lui Cleopatra și Antonius, născut câțiva ani mai târziu, primi Siria și Asia Mică. Acești copii, declară Antonius cu brațele întinse către mulțimea care aclamă, sunt viitorul lumii. În venele lor curge sângele dinastiei ptolemaice și sângele romanilor. Ei vor uni răsăritul cu apusul în cel mai mare imperiu pe care l-a văzut vreodată istoria. Pentru Cleopatra, donațiile din Alexandria reprezentau realizarea visului pe care îl avea din tinerețe să transforme Egiptul din provincia supusă într-o putere care să rivalizeze cu Roma însăși. Copiii ei nu erau doar moștenitorii tronului egiptean, ci împărații unui imperiu oriental care să se întindă de la granițele Indiei până în inima Mediteranei. Dar aceeași ceremonie care îi făcea pe Antonius și pe Cleopatra să se simtă triumfători îi oferia lui Octavian argumentele de care avea nevoie pentru a declara război împotriva lor. În senat, el prezintă donațiile din Alexandria ca pe o trădare a Romei. Marcus Antonius a înstrăinat teritoriile romane în favoarea unei regine barbare și a copiilor ei bastarzi, acuză Octavian cu fals indignație. A uitat că este roman și s-a comportat ca un rege oriental despot. Senatul și poporul roman nu pot tolera această trădare. Ghera care se pregătea nu era doar o confruntare militară, ci o ciocnire între două viziuni asupra Imperiului. Octavian reprezenta tradițiile republican-romane, disciplina militară, respectul față de legile străbune. Antonius și Cleopatra reprezentau o nouă concepție a Imperiului, una în care culturile orientale și occidentale se îmbinau într-o sinteză mai bogată și mai complexă. Pregătirile de război începură în anul al 30 și doilea înainte de nașterea lui Hristos. Antonius aduse în Alexandria legiunile sale cele mai experimentate, iar Cleopatra punea la dispoziția alianței întreaga putere economică a Egiptului.
aurul din minele nubiene, grânele din delta Nilului, lemnul pentru construcția navelor din Liban, toate bogățiile Orientului confluiau către pregătirilor de război. Flota pe care o construirăs era la acea vreme cea mai mare și mai puternică din lume. 500 de galere de război, fiecare cu câte 3 până la 10 rânduri de rame, echipată cu catapulte și cu baliste, cu echipaje instruite în toate tehnicile ex-combatule navale cunoscute în epocă. Când Octavian va vedea flota noastră, îi spuse Antonius lui Cleopatra într-o dimineață când inspectau navele în portul Alexandria, va înțelege că nu se luptă doar împotriva mea, ci împotriva celor mai mari puteri ale Orientului Unite. Cleopatra, îmbrăcată în armura de aur care fusese făcută special pentru ea, privea Navaleie cu satisfacția unei regne care vedea visurile împlinite. Flota aceasta, răspunse ea, va duce numele nostru până la granițele lumii cunoscute. Va fi povestea celei mai mari iubiri și a celui mai mare imperiu din istorie. Dar în timp ce pregătirile militare avansau, relația dintre Antonius și Cleopatra se schimba subtle. Presiunea războiului, responsabilitatea față de copii, grijă pentru viitorul celor două regat, le aduceau o nouă dimensiune relației lor. Dragostea lor, care începuse ca o pasiune arzătoare, se transformase într-un parteneriat complex unde se îmbinau iubirea conjugală, alianta politică, ambiția comună și protecția familiei pe care o construiseră împreună. Ei nu mai erau doar amantii care se iubeau cu desperarea momentului prezent, erau părinții și conducătorii care plănuiește un viitor pentru copiii lor și pentru popoarele lor. În nopțile dinaintea plecării la război, când se iubeau pe terasa palatului, sub stelele care se reflectau în apele Nilului, pasiunea lor avea ceva solemn, ceva care părea o rugăminte către zei să îi protejeze și să le dea puterea să învingă. Ce-ți dorești cel mai mult din lume?" îl întrebă Cleopatra într-una din acele nopți, având capul sprijinit pe pieptul lui, ascultând bătăile inimii sale. Îmi doresc ca fiii noștri să crească în lume, în care să nu fie nevoiți să se lupte pentru ceea ce este al lor prin drept," răspunse Antonius, mângâindu-i părul. Îmi doresc ca dragostea noastră să fie amintită nu ca o nebunie care a distrus 2 imperii, ci ca începutul celui mai mare imperiu care a existat vreodată. Și dacă pierdem?" întrebă ea cu vocea aproape șoptită. Dacă pierdem," răspunse el sărutând-o pe creștetul capului, cel puțin vom ști că am încercat să construim ceva măreț împreună. Cel puțin copiii noștri vor ști că părinții lor au murit luptând pentru visurile lor, nu fugind de ele." Zgâdi, Luna și Veninul. Bătălia de la Actium fu decisă înainte ca primul soldat să-și-a ridicat sabia. Seara dinaintea confruntării, în al 31-lea an înainte de nașterea Domnului nostru, când flota lui Antonius și Cleopatra ancoria în golful de lângă promontoriul Actium, vescilix despre trădări începură să circule prin tabăra lor ca o ciumă. Generale în care Antonius avea încredere orbă înclixeră cu Octavian în secret. Piloții navelor egiptene comențară să întârzie la manevre, iar echipajele romane se uitau la ai lor comandanții cu suspiciune. Chiar și printre corpgile mercenare, banii lui Octavian găsiseră drum către soldații care trebuiau să lupte pentru Antonius și Cleopatra. Antonius simțea cum puterea îi alunecă din mâini ca nisipul din deșert. La 53 de ani, părea subit îmbătrânit cu 10 ani. Părul îi devenise complet cărunt, iar ridurile de pe față se adânciră ca șanțurile săpate de ploi în pământul uscat. Ochii săi albaștri, care odinioară ardeau cu focul tinereții, păreau acum întunecat de o oboseală profundă. Cleopatra, în vârstă de 39 de ani, își păstra încă frumusețea și eleganța, dar și ea simțea greutatea anilor și a responsabilității. Privirea sa, odată plină doar de mândrie și ambiție, cuprindea acum și o umbră de teamă pentru copiii săi și pentru viitorul regatului pe care îl construiseră cu atâta trudă. Știu că mulți dintre oamenii noștri au fost cumpărați de Octavian,"
îi spuse ea lui Antonius în seara dinaintea bătăliei, în timp ce stăteau în cabina corabiei amiral și se pregăteau să ia cea mai importantă decizie din viețile lor. Știu că șansele noastre sunt mai mici decât sperasem. Antonius se întoarse de la fereastra din care privea flota lor ancorată în luminii torțelor. Și ce propui să facem? Să ne predăm fără luptă? Să îi dăruim lui Octavian victoria, fără ca el să-și o merite? Nu, răspunse Cleopatra, cu fermitatea unei regina care nu s-a predat niciodată. Propun să luptăm, dar să ne pregătim și o cale de retragere. Dacă pierdem, să reușim să salvăm măcar copiii și să ne pregătim pentru o nouă campanie. Această conversație fu ultima lor discuție strategică ca parteneri egali într-o alianță politică. De a doua zi, totul avea să se schimbe pentru totdeauna. Bătălia începu în zori, când soarele se ridica din apele Mării Ionieni ca un disc de foc. Cele două flote se întâlniră la câteva mile de coastă, într-un spectacol atât de grandios încât părea o ciocnire între zeii olimpieni. Din partea lui Octavian, navalei erau mai mici, dar mai agile și comandate de Marcus Agripa, cel mai abil admiral al timpului său. Strategia lor era să încercuiască navele mari ale adversarilor și să le atace din toate părțile cu proiectilele incendiare. Din partea lui Antonius și Cleopatra, navele erau adevărate cetăți plutitoare, armate cu catapulte uriașe și cu echipaje de soldați pregătiți pentru abordaj. Strategia lor era să rupă linia inamicului printr-o lovitură masivă în centru și să folosească puterea de foc superioară pentru a distruge navele mai mici ale lui Octavian. Primele câteva ore ale bătăliei părură să dea câștig de cauză flotei lui Antonius. Navele egiptene, comandate de Cleopatra în persoană, reușiră să străpungă partea dreaptă a liniei inamice și să ajungă aproape de corabia amiral a lui Octavian. Pentru un moment, păru că victoria era la îndemână. Dar în acel moment decisiv, când succesul sau eșecul atârna de o lovitură de ciocan, trădarea pe care Antonius o temea se manifestă în toată groazei sa. Comandantul aripii stângi a flotei sale, un roman pe nume Domitius Calvinus, în care avea încredere orbă, își întoarse navele și zace să bombardeze propriile sale armate ale. Văzând această trădare, alți comandanți care fuseseră cumpărați în secret de Octavian își arătară adevărata față. În câteva minute, flota lui Antonius se transformă dintr-o forță unitară într-o masă haotică de nave care se luptau între ele sau încercau să fugă din calea bombardamentului. Cleopatra văzu strădarea din corabia sa amiral și înțelese imediat că bătălia era pierdută. Avea două opțiuni, să rămână și să moară luptând alături de Antonius sau să încerce să salveze ceea ce mai putea fi salvat pentru a pregăti o nouă ofensivă. Cu durerea în inimă a unei femei care își abandona iubitul în cea mai grea clipă, dar cu calculul rece al unei regine care își gândește la supraviețuirea regatului, Cleopatra ordonă navelor sale să se retragă. Corabia ei amiral, urmată de 60 de galere egiptene, se întoarse către Alexandria, în timp ce în spatele lor bătălia continua cu o furie desperată. Antonius o văzus pe Cleopatra plecând și pentru un moment fu cuprins de o furie oarbă. "M-a abandonat", răcni el către soldații de pe corabia sa. "M-a lăsat să mor singur." Dar apoi, privind carnagiul din jurul său și realizând că înfrângerea era inevitabilă, înțelese logica deciziei ei. Cu inima sfâșiată de durere, dar cu ultimele rămășițe ale demnității sale de general roman, ordonă și el retragerea celor mai loli soldați care îi mai erau fideli. Urmărirea care urmăs fu una dintre cele mai dramatice din istoria navală antică. Navele lui Octavian urmăriră flotila în retragerea lui Antonius și Cleopatra pe mare, iar de pe uscat, legiunile romane mărșăluiră în grabă către Alexandria pentru a pune stăpânire pe capitala Egiptului, înainte ca adversarii lor să se poată regrupa. Călătoria înapoi către Alexandria dură 3 zile, 3 zile în care nici Antonius, nici Cleopatra nu își vorbiră.
Amândoi erau prea copleșiți de amarăciunea înfrângerii și de frica pentru viitorul copiilor lor pentru a putea găsi cuvintele care să exprime ceea ce simțeau. Cleopatra stătea pe pupa corabiei sale, privind spre mare cu ochii împăienjeniți de lacrimi pe care nu le lăsa să cadă. Purta încă armura de aur în care luptase, dar acum metalul prețios îi părea greu ca plumbul. Părul îi era despletit și flutura în vânt ca un steag negru al înfrângerii. Antonius, pe corabia sa, bea din cupele de vin una după alta, încercând să își îneace durerea în alcool. Soldații săi se uitau la el cu mila și cu respuctul cu care se privește un mare războinic care s-a prăbușit în fața nenorociei. Când ajunseră în Alexandria, orașul era într-o stare de panică controlată. Vestea înfrângerii de la Actium ajunsese deja, iar locuitorii se pregăteau pentru sosirea învingătorilor romani. Unii își împachetau averea pregătindu-se să fugă, alții făceau planuri să îi întâmpine pe noi stapani cu bratele deschis. Cleopatra și Antonius se întâlniră în sala mare a palatului într-o atmosferă încărcată de reproșuri nevorbite și de durerea încercării eșuate. Ea își schimbase armura cu o tunică simplă neagră de doliu, iar el purta toga obișnuită de cetățean roman, nu insigniile de general. "Ce facem acum?" întrebă Antonius cu vocea răgușită de oboseală și de vin. "Acum ne pregătim să murim cu demnitate," răspunse Cleopatra cu calmul sinistru al unei regine care și-a acceptat destinul. "Sau să încercăm să ne negociem viața cu Octavian." "Negociem? Cu ce? Cu ce putem să-l cumpărăm pe Octavian?" Cleopatra se uită la el cu o privire în care se amestecau dragostea și disprețul. "Cu mine, Antonius, sunt singura monedă de schimb care mai are valoare pentru el." Aceste cuvinte îl lovea pe Antonius ca o palmă. Înțelese brusc că femeia pe care o iubea își analiza opțiunile cu aceeași calculating cu care analizase aliantele militare și negocierile diplomatice. Pentru ea, chiar și propria sa persoană era o resursă care putea fi utilizată în lupta pentru supraviețuire. "Nu," spuse el ridicându-se de pe scaunul pe care se prăbușise, "nu te voi lăsa să te dai lui Octavian ca o sclavă. Dacă trebuie să murim împreună, ca doi oameni care s-au iubit adevărat." "Și copiii noștri?" întrebă Cleopatra cu durerea unei mame care vede moartea apropiindu-se de odraslele sale. "Ce se întâmplă cu Alexandru, cu Selene, cu Filadelfus? Îi lăsăm să plătească pentru mândria noastră?" Această conversație fu întreruptă de sosirea unui mesager din tabăra lui Octavian. Era un tribun roman înalt și uscativ, cu ochii reci ca gheața, care le aduse ultimatum învingătorului. "Marcus Antonius," citi el dintr-un sul de pergament, "imperatorul Cezar Octavianus îți oferă următoarele condiții pentru predare. Îți vei lua viața cu propria mână, iar în schimb familia ta va fi cruțată și copiii tăi vor primi educația corespunzătoare rangului lor. Și pentru mine?" întrebă Cleopatra cu vocea controlată a unei regine care nu se lasă intimidată nici în fața morții. "Pentru dumneavoastră, majestatea voastră," continui tribunul cu seixma reverența formală, "imperatorul oferă viața în schimbul predării, fără condiția tezaurului regal și a controlului asupra Egiptului." Cleopatra și Antonius se priviră lung în ochi. Amândoi înțelegeaseră mesajul real al lui Octavian. Antonius trebuia să moară pentru ca Octavian să se poată întoarce la Roma ca învingătorul celui mai mare său rival. Cleopatra putea să trăiască, dar numai ca un trofeu al victoriei romane, o regină fostă mărețată, redusă la rangul de curiositate exotică într-o procesiune triumfală. "Spune-i stăpânului tău," răspunse Antonius cu ultima rămășiță de mândria care îl caracterizase, "că Marcus Antonius va muri ca un roman liber, nu ca un sclav al lui Octavian." "Și spune-i," adăugă Cleopatra, ridicându-se cu grația unei regine care nu se pleacă în fața nimănui, că Cleopatra a șaptea va hotărî singură când și cum să moară. Tribunul plecă fără să mai adauge nimic.
Cleopatra și Antonius rămaseră singuri în marea sală a palatului, într-un tăcere care părea să cântărească ca pietrele mormântului. Deci, așa se termină, spuse Antonius în cele din urmă. Cea mai mare iubire și cel mai mare imperiu din lume se termină cu o amenințare într-un palat gol. Nu s-a terminat încă, răspunse Cleopatra apropiindu-se de el. Încă avem timp să decidem cum să ne așezăm povestea. Încă putem să alegem sfârșitul care ne definește. Se îmbrățișară în mijlocul sălii, doi oameni care se iubiseră cu toată pasiunea și cu toată ambiția lor, care construiseră împreună un vis de măreție și care acum trebuiau să se confrunte cu sfârșit visului lor. Te iubesc, îi spuse Antonius, ținând-o strâns în brațe. Te-am iubit din prima noapte când am mâncat la masa ta pe corabia din Tarsus. Te voi iubi și după ce mor. Și eu te iubesc, răspunse ea cu lacrimile curgându-i pe obraz. M-ai făcut să mă simt femeie, nu doar regină. M-ai făcut să cred că dragostea poate fi mai puternică decât politica. Noaptea aceea se iubiră pentru ultima dată cu desperarea și cu durerea celor care știu că i-au rămas bun pentru eternitate. Se iubirea cu trupurile, cu inimile, cu amintirile la toate nopțile frumoase pe care le petrecuseră împreună. Se iubiră cu speranța că cumva, în lumea de dincolo, vor putea să fie din nou împreună, fără politica, fără războie, fără amenințări. Dimineața îi găsi adormiți în brațele unul altuia, ultimul răsărit pe care îl vedeau împreună. Cleopatra se treji prima și îl privi pe Antonius dormind, cu fața relaxată și tânără pentru primul și ultima dată în multe luni. Trezește, dragostea mea, îi șopti ea mângâindu-l pe părul cărunt. Trebuie să ne pregătim pentru ultima noastră zi împreună. Antonius deschise ochii și pentru un moment nu înțelese unde este. Apoi realitatea îl lovi cu toată crudelamea ei. Au venit? Nu încă, răspunse Cleopatra ridicându-se și începând să se îmbrace. Dar vor veni și noi trebuie să fim gata. Ziua aceea fiecare dintre ei se pregăti în felul său pentru moarte. Antonius își chemă centurionii care îi mai erau fideli și le distribui părțile din averea sa personală. Le vorbi despre bătăliile pe care le câștigaseră împreună, le mulțumi pentru credința pe care i-o purtaseră și le dăru drumul să plece din Alexandria dacă doreau să încerce să se acorde cu noi stăpâni. Cleopatra se despărți de copii într-o ceremonie care îi sfâșia inima. Alexandru Helios, în vârstă de 10 ani, încerca să se poarte ca un mic războinic, dar ochii săi se umpleau de lacrimi când se uita la mama sa. Cleopatra Selene, la aceeași vârstă, se agăța de rochia mamei sale cu desperarea unei copile care simțea că se întâmplă ceva ireversibil. Ptolemeu Filadelfus, cu doar 6 ani, nu înțelegea de ce toată lumea părea atât de tristă. Copiii mei, le spuse Cleopatra în camera lor din palat, îngenunchind să se ajunge la înălțimea lor, trebuie să înțelegeți ceva foarte important. Mama și tata voastru au luptat pentru ca voi să puteți fi regi adevărați. Am pierdut lupta, dar nu am pierdut speranța că voi veți fi mari. De ce nu vii cu noi, mama?" întrebă Selene cu vocea întreruptă de plâns. Pentru că mama are datoria să se îngrijească de Egiptul pe care vi l-am lăsat moștenire, răspunse Cleopatra cu glas făcut să nu tremure. Pentru că unii oameni trebuie să rămână în urmă pentru ca alții să poată merge mai departe. Cezarion, în vârstă de 17 ani, înțelegea mai bine decât ceilalți frați ce se întâmplă cu adevărat. El era fiul lui Cezar și moștenitorul dinastiilor ptolemaică, primul pe lista celor pe care Octavian îi considera un pericol pentru stabilitatea imperiului. Mama, îi spuse el într-una din ultimele lor conversații private, știu că Octavian mă va ucide. Sunt prea periculos pentru el să mă lase să trăiesc. Cleopatra îl luă în brațe ca pe copilul mic pe care îl văzuse crescând. Cezarion, fiul meu, fiul lui Cezar, tu ești ceea ce am iubit cel mai mult în viață. În tine trăiesc amintirile celor mai fericite ani ai vieții mele.
Atunci de ce mă trimiți să fug? De ce nu mă lași să mor alături de tine cu demnitate? Pentru că tu ești tânăr și încă poți să-ți construiești o viață nouă într-o țară îndepărtată. Pentru că Egiptul are nevoie ca măcar unul dintre urmașii dinastiei ptolemaică să supraviețuiască undeva în lume. În ultimii zile din viața sa, Cleopatra se dedică și unui ultim proiect care îi consuma toată energia, să găsească cea mai potrivită cale de a muri. Nu voia să moară ca o criminală executată de romani, nici ca o sinucigașă disperată care nu mai avea curajul să se confrunte cu adversitățile. Voia să moară ca o regină care își alege sfârșitul cu aceeași demnitate cu care își alegese viața. Își chema la palat pe cei mai învățați medici și filosofi din Alexandria, întrebându-i despre diferitele metode prin care cineva își poate lua viața într-un mod care să nu îi distrugă frumusețea corpului și să nu îi provoace suferințe inutile. Veneiul, îi spuse unul dintre medici, un bătrân grec cu barbă albă care studiase remediile orientale, veneiul de cobra. Este metoda tradițională a faraonilor care aleg să moară cu onoare. Provoacă o moarte rapidă și panic îndurerată, iar corpul rămâne frumos. Dar cobrii nu sunt ușor de manevrat, protentă un altul. Este periculos să încerci să controlezi momentul înmușcăturii. Cleopatra asculta toate aceste sfaturi cu detașarea unei regne care studiază opțiunile strategice pentru o campanie militară. Pentru ea, moartea devenise ultima provocare pe care trebuia să o rezolve cu inteligența și cu îngrijirea cu care rezolvase toate problemele vieții sale. Într-o după-amiază, când soarele August ars cu puterea sa cea mai mare, Antonius vene să își ia rămas bun de la Cleopatra. Știau amândoi că aceasta era ultima lor întâlnire înainte ca fiecare să își urmeze propriul drum către sfârșitul ales. Se întâlniră în grădina palatului, în același loc unde se iubiseră pentru prima dată cu ani în urmă. Acum, în loc de trandafirii în floare și de fântânile cântătoare, grădina părea abandonată și tristă, ca și cum întreaga natură simțea că ceva mare se sfârșește aici. Mâine mă întorc la vila mea de la marginea orașului, îi spuse Antonius, ținându-i mâna în a sa. Acolo voi face ceea ce trebuie făcut. Și eu voi face ceea ce trebuie făcut, răspunse Cleopatra, privind în ochii lui albaștri, care își pierduseseră mult din strălucirea de altădată. Voi face-o în mausoleul pe care mi l-am construit lângă palat. Va fi dureros să știu că nu suntem împreună în ultimele momente, spuse el cu vocea tremurândă. Vom fi împreună, răspunse ea cu convingerea unei femei care credea în destinos. Poate nu cu trupurile, dar cu inimile și cu amintirile. Cum să nu fim împreună după ceea ce am dus noi doi? Se sărutară pentru ultima dată sub stejarii din grădina palatului. Un sărut care gustă a durere și a dragoste, a început și a sfârșit, a tinerețe și a maturitate, a speranță și a resemnare. Un sărut care rezuma într-un singur moment 9 ani de pasiune și de parteneriat. Te iubesc, Cleopatra din Egipt, îi spuse Antonius, îndepărtându-se de ea încet, ca și cum fiecare pas l-ar fi durut fizic. Te iubesc, Antonius din Roma, răspunse ea privind cum silueta lui se pierde în umbrele grădinii. Nu se mai văzură niciodată. A doua zi, veștile despre sfârșit lui Antonius ajunseră la palat prin vocea unui sclav care fugise din vila unde marele general își petrecuse ultima zi din viață. Antonius se sinucisese aruncându-se în gladiul său, dar nu murise imediat. Agoniza timp de câteva ore, spunând numele Cleopatrei și rugând zeii să-i o trimită înapoi pentru câteva clipe. Când auzi veste, Cleopatra nu plânse. Se întoarse în camera sa și se îmbrăcă în cea mai frumoasă rochie pe care o aveau, o tunică de mătase azurie brodată cu fir de aur, aceeași culoare pe care o purtase în prima lor noapte de dragoste pe corabia din Tarsus. Apoi își chema pe Apolodorus și pe Iras, cele două persoane care îi fuseseră cele mai fidele în toată viața sa. A venit momentul, le spuse ea cu calmul unei regine care și-a luat ultima sa decizie.
Vreau să mă îmbrăcați ca pentru ceremonie Patreului. Vreau să mor ca o adevărată regină a Egiptului. Apolodorus, acum cu părul încărunt și cu chipul brazdat, de ani de grijă pentru stăpâna sa, începu să plângă în tăcere. Stăpâna mea, sunt atâtea lucruri pe care nu am apucat să vi le spun. Nu e timpul pentru regrete, întrerupse Cleopatra cu gingășie. E timpul pentru recunoștință. Tu mi-ai fost cel mai fidel prieten din viață. Grație tale am reușit să trăiesc ca o regină până în ultima zi. Ceremonia îmbrăcării dură câteva ore. Cleopatra fu spălată cu apă parfumată cu trandafiri, părul îi fu împletit cu fire de aur și perle, corpul îi fu ungere cu mirodenii prețioase aduse din Arabia. Pe cap și pe brațe îi puseră bijuterii care fuseseră ale reginelor ptolemaice din ultimele 300 de ani. Când fu gata, ea părea mai degrabă o zeiță gata să se întoarcă în Olimp decât o femeie care se pregătește să moară. Frumusețea sa la 39 de ani avea ceva solemn și hieratic care o făcea să pară sculptată în marmura cea mai prețioasă. Se îndreptă către mausoleul pe care îl construise lângă palat. O construcție mică, dar perfectă, făcută din marmura albă și decorată cu mosaicuri care reprezentau istoria dinastiei ptolemaice. În interior, pe un catafalc de porfir, îl așezuse un sarcofag de aur în care plănuiseră să fie îngropați ea și Antonius, unul lângă altul. Acestea sunt ultimele mele ordine ca regină a Egiptului, le spuse Usia lui Apolodorus și lui Iras când ajunseră în mausoleu. Corpul meu să fie îmbălsămat conform tradițiilor faraoniei și așezat în sarcofagul de aur alături de Antonius. Copiii mei să fie trimiși la Roma și să li se permită să trăiască ca pe patrici romani. Caezarion să fie ajutat să plece din Egipt și să ajunge într-o țară unde va putea trăi în siguranță. Apoi se așeză pe catafal și își întinse mâna către o mică coșniță de aur pe care o aduseseră pentru ceremonie. În coșniță se afla o cobra mică și fatală, prinsă în dimineața aceea din grădinile palatului de cea mai pricepută dintre vânătoarele de șerpi din Alexandria. Cleopatra, îi spuse Iras prin lacrimi, mai este timp să schimbați decizia. Poate Octavian va fi îndurător. Octavian va fi practic, răspunse Cleopatra cu zâmbetul unei regine care știe ce alege. Dar eu nu vreau să fiu practică în ultima zi din viță. Vreau să fiu regină până în ultimul răsuflate. Își aduse cobra la sân cu gestul unei femei care își ia în brățe un copil. Șarpele, speriat și agresiv după captivitate, o mușcă imediat, injectându-și veninul mortal direct în sângele reginei. Cleopatra simți cum frigul morții îi urcă în corp ca o undă de gheață, dar pe față îi păstra aceeași expresie de mândrie și de seninătate. În ultimele minute ale vieții sale se gândi la Cezar și la dragostea care îi schimbase destinul. Se gândi la Antonius și la pasiunea care îi consumase cei mai frumoși ani. Se gândi la copiii săi și la speranța că ei vor reuși să construiască ceva frumos din amintirea dinastiei ptolemaică. Apolodorus îi spuse cu ultimele ei puteri să le spui coletelor copiilor că mama lor a murit iubind, că tot ce am făcut pentru ei și pentru Egiptul care va trăi și după ce noi vom fi dispărut. Apoi închise ochii și zâmbi cu seninătatea unei regine care și-a trăit viața așa cum a vrut să și-o trăiască. Octavian o găsiri moartă câteva ore mai târziu, când soldații săi spartă ușile mausoleului. Chiar și în moarte, Cleopatra arăta ca o regină, frumoasă, demnă, învinsă, dar nu umilită. Se spune că Octavian, acest bărbat care cucerireșea lumea cu calculul și cu raceala, plânse când o văzus pe ultima regina a Egiptului, înfrâna în toată măreția ei. Se spune că a stat lung lângă catafalcul ei, gândaindu-se la ce ar fi fost lumea dacă ea și Antonius ar fi învins la Actium. Dar cel mai important, se spune că în acea clipă Octavian înțelese că ucisese nu doar doi adversari politici, ci una dintre cele mai mari povești de dragoste din istoria omenirii.
Cleopatra fu îmbălsămată conform ultimii sale vointe și amplase în sarcofagul de aur lângă Antonius. Mausoleul lor deveni unul dintre locurile cele mai venerați din Alexandria, unde oamenii veneau să aducă flori, nu reginei și generalului, ci celor doi amanti care își iubiseră țările și viștile lor la fel de mult cum se iubiseră unul pe altul. Copiii săi furea luați la Roma, unde Octavian, devenit împăratul Augustus, ți Crescu ca pe proprii săi fii adoptivi. Alexandru Helios și Ptolemeu Filadelfus dispărură din istorie, probabil ucis în tăcere când devine prea periculoși. Cleopatra Selene fu măritat cu Juba al doilea, regele Mauretanei, și devenis regina unei țări Afercan, unde cultiva amintirea dinastiei ptolemaice. Chesarion, care încercase să fugă din Egipt așa cum îl rugase mama sa, fu prins de soldații lui Octavian în drum spre Etiopia și executat fără proces. Ultima picătură din sângele lui Cezar fu ștearsă din lume de bărbatul care pretindea că îi continuă opera. Dar dacă copiii Cleopatrei morirăs sau dispărură în obscuritate, povestea dragostei ei cu Cezar și cu Antonius deveni nemuritor. În secolele care urmară, poeții și istoricii transformară viața sa într-o legendă care depășire cu mult fapta istorice. Cleopatra deveni simbolul feminității putere și periculos, al dragostei care poate schimba cursul imperiilor, al frumuseții care este mai puternică decât armata. Deveni simbolul Orientului seducător și misterios, care amenința civilizația apuseană cu plăcerile sale rafinate și cu pasiunile sale de nepomenit. Dar poate că cel mai important, Cleopatra deveni simbolul ideii că dragostea adevărată este mai durabilă decât puterea politică, că doi oameni care se iubesc cu toată fibra ființei lor pot să creeze împreună ceva atât de frumos încât să supraviețuiască chiar și după ce ei înșiși dispar din lume. În nopțile când luna plină se ridică deasupra apelor Nilului, localnicii din Alexandria spun că încă o pot vedea pe Cleopatra plimbându-se pe terasele palatului său imaginar, îmbrăcată în mantii de lumină și purtând pe cap coroana stelelor. O văd așteptând să se întoarcă cei doi bărbați care au iubit-o cu mai multă pasiune decât și-a iubit vreodată cineva o femeie pe pământ. Spun că în acele nopți magice, când aerul este parfumat cu mirosul trandafirilor de pe malurile fluviului sacru și când vântul aduce din deșert ecouri de cântece străvechi, fantasma Cleopatrei îi întâlnește pe fantasmele lui Cezar și ale lui Antonius în grădinile eterne ale iubirii. Acolo, dincolo de timp și de politică, dincolo de războie și de intrigi, dincolo de moarte și de uitare, cei trei își retrăiesc pentru eternitate momentele lor de fericire supremă. Cezar îi recită Cleopatrei versuri din poeții latini, în timp ce se plimbă prin aleile de marmură ale unei Rome imaginare. Antonius o învârtește în brațe pe muzica unei fete care nu se va sfârși niciodată, în timp ce amândoi râd cu râsul celor care au găsit în sfârșit pacea eternă. Și Cleopatra, ultima regină din dinastia care domni Egiptul timp de 300 de ani, în sfârșit se poate odihni știind că povestea sa nu s-a terminat cu moartea, că dragostea pe care a trăit-o cu Cezar a devenit legendă, pasiunea pe care a împărțit-o cu Antonius a devenit mit, iar ea însăși a devenit simbolul eternității feminine care învinge timpul și uitarea. În bibliotecile din Alexandria, înainte ca flăcările barbarie să le mistuie, cărturarii scriseau despre ea ca despre ultima urmașă adevărată a lui Alexandru cel Mare. În atelierele poeților din Roma, versurile despre frumusețea și inteligența sa se transmiteau din generație în generație ca o comoară spirituală. În școlile din Atena, filosofii o foloseau ca exemplu de cum o femeie poate să egaleze sau să depășească în măreție pe cei mai mari bărbați ai istoriei.
Dar poate că cea mai frumoasă moștenire a Cleopatrei nu este în cărțile savante sau în poemele rafinate, ci în inimile femeilor obișnuite care, secol după secol, și-au găsit curajul să iubească cu toată ființa lor, inspirându-se din exemplul ultimei regine a Egiptului. Femei care au înțeles că adevărata putere nu stă în coroane și în palate, ci în capacitatea de a se dărui complet unei iubiri care le transformă și le înalță. Cleopatra a dovedit că o femeie poate să conducă un imperiu fără să își piardă feminitatea, că poate să fie în același timp regină și amantă, conducătoare și mamă, politiciană și poetă. A demonstrat că dragostea nu slăbește puterea, ci o amplifică, că pasiunea nu distruge inteligența, ci o inspiră să se ridice la înălțimi pe care rația rece nu le poate atinge niciodată. În epoca noastră, când poveștile de dragoste par să se termine înainte de a începe cu adevărat, când iubirea pare să se epuizeze în gesturi mici și convenții sociale, povestea Cleopatrei ne amintește că dragostea adevărată poate să schimbe cursul istoriei, că doi oameni care se iubesc cu toată forța sufletelor lor pot să creeze împreună ceva atât de frumos încât să supraviețuiască milenii. Ea ne învață că frumusețea nu este doar în trăsăturile corpului, ci în felul în care o femeie își folosește inteligența ca pe o armă de seducție, că puterea nu este doar în forța armelor, ci în capacitatea de a inspira devotamentul și pasiunea celor din jur, că adevărata aristocrație nu se află în sânge, ci în noblețea cu care cineva își asumă destinul și în demnitatea cu care își acceptă sfârșitul. Cleopatra rămâne pentru eternitate modelul femeii care nu se mulțumește să fie doar frumoasă sau doar inteligentă, ci care folosește toate darurile primite de la natură pentru a-și construi un destin pe măsura visurilor sale cele mai îndrăznețe. Modelul femeii care nu se supune circumstanțelor, ci le pliază circumstanțele după voința sa. Modelul femeii care nu fuge de responsabilități, ci le îmbrățișează cu toată pasiunea sa. Și astfel, în timp ce imperatorul Octavian Augustus, învingătorul de la Actium, a devenit doar o notă în cărțile de istorie, Cleopatra trăiește în continuare în imaginația și în inimile oamenilor. În timp ce Roma antică s-a prăbușit și s-a transformat în ruine, dragostea Cleopatrei cu Cezar și cu Antonius continuă să inspire poeți și visători, pentru că în cele din urmă ceea ce supraviețuiește nu sunt imperiile construite cu forța, ci poveștile construite cu dragostea. Nu sunt teritoriile cucerite cu sabia, ci sufletele cucerite cu pasiunea. Nu sunt tronurile ridicate prin violență, ci amintirile ridicate prin frumusețea unei trăiri autentice. Cleopatra, ultima regină a Egiptului, prima femeie care a dovedit că iubirea poate fi o forță istorică, la fel de puternică ca războiul, va trăi pentru totdeauna în acel tărâm magic, unde marile povești de dragoste devin nemuritori. Acolo unde Cezar o așteaptă cu zâmbetul său de cuceritor și cu versurile sale de poet, iar Antonius o așteaptă cu râsul său de războinic și cu brațele sale de protector. Și în fiecare noapte, când luna se ridică deasupra Nilului, când aerul devine parfumat cu mirosul eternității și când stelele par să danseze pe cerul Egiptului, spiritul Cleopatrei se întoarce pentru a ne aminti că dragostea adevărată nu moare niciodată, că frumusețea autentică nu se veștejește cu timpul, că o inimă care a iubit cu toată forța sa lasă în lume o urmă care nu poate fi ștearsă de nicio putere pământească. Și astfel, povestea celei care a fost Cleopatra a șaptea Filopator, regina celor două țări, iubita lui Cezar, soția lui Antonius, mama a 5 copii regali, ultima urmașă a dinastiei ptolemaice, se transformă din istorie în legendă, din legendă în mit, din mit în adevăr etern. Un adevăr care ne învață că oricât de întunecat ar părea lumea, oricât de puternici ar părea inamicii, oricât de imposibile ar părea visurile, dragostea are puterea să facă miracole.
că o femeie care știe să iubească și să se sacrifice pentru iubirea sa poate să devină nemurită, că frumusețea care se naște din unirea dintre inteligență și pasiune nu poate fi distrusă de nicio armă din lume. Aceasta este moștenirea Cleopatrei, nu aurul din mormintele egiptene, nu piramidele ridicate din piatră, ci amintirea unei iubiri atât de mari încât a transformat 3 oameni obișnuiți în personalități eterne ale istoriei universale. O iubire care ne arată că fiecare dintre noi poartă în el potențialul de a trăi o poveste la fel de frumoasă dacă își găsește curajul să iubească fără rezerve și să se sacrifice pentru ceea ce este cu adevărat important în viață. Astfel se încheie povestea Cleopatrei și a iubiților săi, nu cu plânsul înfrângerii, ci cu cântecul nemuritor al unei iubiri care a devenit pentru eternitate simbolul tuturor iubirilor mari din lume. O poveste care ne învață că adevărata victorie nu stă în a supraviețui fizic, ci în a lăsa în urmă ceva atât de frumos încât să inspire și să înalțe sufletele oamenilor pentru totdeauna. Scrie în comentarii din ce oraș urmărește această sagă epică. Participarea ta este inspirația de care am nevoie pentru a continua să aduc la viață aceste povești reale care au modelat lumea. Dacă ai fost hipnotizat de pasiunea dintre Cleopatra și iubiții ei, apasă pe like. Fiecare apreciere mă motivează să merg și mai adânc în secretele istoriei. Activează clopoțelul și abonează-te pentru a nu rata următoarele episoade din această sagă a iubirii, puterii și tragediei care s-a petrecut cu adevărat acum, mai bine de 2000 de ani. Acestea nu sunt legende, sunt fapte istorice care au schimbat destinul unor întregi imperii,